La Deva au avut loc campionatele naționale individuale, la gimnastică artistică au participat în jur de 80 de gimnaste, toate care au obținut drept de calificare în urma unei competiții pe echipe din această vară. Sunt copii talentați, doritori să se afirme și cărora le place gimnastica și vor să ajungă campioni mondiali olimpici cu rezultate frumoase. Fetele noastre cel puțin vin cu o dăruire foarte mare la antrenament, iar sprijinul nostru este 100%. Implică multă muncă și din partea copiilor, cât și a antrenorilor, dar implică și o susținere financiară, care ne bucurăm foarte mult că avem oameni alături, prin domnul Țăruș, care este alături de acești copii și îi susține ca să poată să ajungă și să-și îndeplinească visul care, de altfel, fiecare are un vis, nu? Să ajungă mare campion. Farmaceutica Remedia, în calitate de sponsor principal al acestui eveniment, are bucuria de a aduce tinerelor junioare produse de make-up artist cu care o să fie machiate. Avem produse de machiaj, fonduri de ten bază pentru make-up de ochi și de față, fonduri de ten fără ulei, ceea ce nu îngrașă tenul, făcând ca acesta să arate mat și tonifiat. Eu consider că pentru orice femeie este important să fie aranjată, să fie frumoasă, indiferent de situație, atât pentru ea cât și pentru cei din jur. În mod special suntem aici alături de gimnaste pentru a le ajuta în această privință. O să facem un machiaj unor domnișoare, un machiaj de zi, un machiaj natural, dar fiind faptul că fetițele sunt tinerele.
Ne place să credem că și cu sprijinul organizatorilor și al unor sponsori generoși, precum sponsorul nostru principal, Remedia SA, din punct de vedere organizatoric, lucrurile au ieșit foarte bine. Cu atât mai mult cu cât pe lângă tradiționalele diplome și medalii au fost premii inclusiv în bani și în alte obiecte din partea sponsorilor noștri. Ne bucurăm odată în plus, acum fiind la final practic de acest concurs, că gimnastele de la Deva au ocupat în mai multe rânduri podiumuri complete. Gimnaste de la Deva au câștigat și la individual compus pe categorii de vârstă și în finale pe aparate, după cum s-a văzut la bârnă, sol, paralele sau sărituri. Floria Denisa, am 11 ani și am venit să concurez la Deva. Cum a fost? Foarte bine. Am luat cea mai mare notă de la sol. Câte ore te antrenezi pe zi? Păi 5 ore pe zi. Și nu e greu? Nu. Dacă îmi doresc, nu. Fiecare zi copiii muncesc cam câte 4 ore la vârsta lor. Noi avem în club copii de mai multe vârste care intră în competiție și atunci diferă un pic și programul lor de antrenament în fiecare zi. Calități pentru marea performanță sunt mai multe. Perseverență, foarte multă muncă, dăruire, seriozitate, disciplină, care fără disciplină cred că nu se poate face marea performanță. Eu mă numesc Bocnaru Alicia, am 11 ani, sunt în clasa a 6-a și eu am vrut să fac gimnastică pentru că mi-a plăcut foarte mult. Mă uitam la fete la televizor, le vedeam cum fac acolo. Mi s-a părut foarte interesant și am zis să vin la Deva ca să fac și o gimnastică. Cum a fost astăzi? Astăzi a fost foarte bine. Am reușit să iau locul 2 la sol. Felicitări! Mulțumesc! Cum de-ai reușit? Care e secretul? Păi m-am antrenat din greu și am avut încredere în mine că pot și am reușit. Putem spune că suntem foarte mulțumiți după rezultatele obținute astăzi și aici mă refer la locurile 1 și 2 de la sol, categoria a 3-a, junioare 3, medalia de aur obținută la paralele de Asiana Peng, medaliile obținute la bârnă, respectiv sol, de Asiana Peng cu cea mai mare notă din concurs, 15. Mă numesc Asiana Peng, am 12 ani, iar aici la concurs am câștigat 4 medalii, 2 de aur, 2 de argint. Le mulțumesc antrenorilor și familiei, colegilor pentru susținere și mama m-a adus la gimnastică la 4 ani jumate. Programul meu de zi este de la 8 la 10 antrenament, de la 10 la 2 școală, de a 2 la 2 jumate masă, apoi odihnă până la 3 și apoi la antrenament până la 5 jumate.
Farmaceutica Remedia a fost și este alături de noi de mai mulți ani, practic din anul 2007, când am reușit să punem la punct un protocol de colaborare și de parteneriat care are ca elemente centrale susținerea cu burse de performanță a unui număr de sportive la gimnastică artistică, dar aș vrea să spun că nu numai la gimnastică artistică, a fost și sprijinul pentru gimnastică aerobică și pentru atletism, unde sunt de asemenea rezultate foarte bune. Deci pe lângă burse pentru sportivi de la noi, valoroși, ne bucurăm constant de un sprijin cu produse medicale, medicamente și susținătoare de efort, vitamine, cum spunem noi. Au o foarte mare nevoie sportivii de acest lucru și, de asemenea, nu în ultimul rând, sprijin financiar în mod deosebit cu ocazia diverselor competiții internaționale pe care unitatea noastră le are, cum ar fi, de pildă, competiția tradițională de la Klagenfurt din Austria. Vreau să le mulțumesc antrenorilor pentru că m-au antrenat și m-au îndrumat și mamei mele pentru că este alături de mine mereu.